Am dat respect și m-am certat cu mult în cauza lor la lăutari, să-i lase în pace. Cât poți să stai lângă ei în continuu ca să nu să aibă probleme, nu? Toți țiganii ai noștri, care ar vrea să-i tâlhărească, să le ia înapoi, ce muncesc ei în viață, să fie ei, să ia gata acolo. Niște isprăviți, care sunt vai de mama lor. Niște vagabonzi, niște lături. Adică încearcă să impună aceeași taxe de protecție? Taxe de protecție, cere pe la... Am dat respect și m-am certat cu mult în cauza lor la lăutari, să-i lase în pace. Cât poți să stai lângă ei în continuu ca să nu să aibă probleme, nu? Toți țiganii ai noștri, care ar vrea să-i tâlhărească, să le ia înapoi, ce muncesc ei în viață, să fie ei, să ia gata acolo. Niște isprăviți, care sunt vai de mama lor. Niște vagabonzi, niște lături. Adică încearcă să impună aceeași taxe de protecție? Taxe de protecție, cere pe la...